închizi episodul? Când o să închizi episodul? Păi acum am început, saltare și bine vă regăsim la episodul din seara noastră de Skywars, aici cu Cristi. Hai pe Skywars! Dați și voi cât mai multe like-uri. Poate. Intră pe mapa 10, bă, mapa 10, bă. Intră pe mapa 10. Pe ce mapă? 10! Stai că intră pe mapă. A intrat? Acum, da. Facem timp? Nu. Ok. Ha, te văd. O, bă, ce sunt normale? 10. Deci au rezistat ăsta atât, am spus și mie, au rezistat un prost atât de mult. Hai, more, eu n-am. Păi tu te cași pe tine prostul și ăsta ne-a prost omul omorât pe mine, tu știi cât au rezistat. Ia. O, ce bun. Da, ești bun, să mor tu, bă. Am omorât tu, am omorât tu. Ești bun. Băi, la 500 de misii. Nu, adică... Du-te, bă, în mijloc, că nu-i nimeni, practic. Am knock-knock, am 29 de săgeți. Hai că nu la nimeni chesturile din mijloc. Vezi că o să vină unul, ai grijă. Nu nimic în chestul ăla pentru energie. Bă, trage un acum. Acum... Bă, vezi că vine unul, bă! Spate! Da bun ești, bă! Hai, da pe mapa 4. Acum facem timp. Nu, bă, nu facem ce ai. Nu facem? Sau facem? Nu. Ok, dar tu o să mor mai repede. Zic eu că-s bun pe viața. Ioi, era să pic din mapă. O, iteme bune, însucșit. Ender Pearl. Și Power 3. Ce am? De la? Oh my god, ce bine se echipa. Ești în mijloc, așa-i? Tu te duci în mijloc. Bă, a venit unul pe... Ăsta, mă. What the fuck? De ce cum să ziceam? Câtă vietă? What the fuck, e full diamond. Dar ăsta n-are chest plate. Bă,
că trage în tine, băi! Păi tu murești? Da. Băi! Acum mănâncă un gol de nepot. Fuck! Hai, facem acum. Bă, pe ce mapă? Stai un pic, bă, nebunule. Mapa nouă. Pe care? Bă, de ce ai părăsit jocul, bă, prostule, că eu n-aia eram, așa. Da. Bă, dar tâmpit e joc. Ok. Eu am votat pentru normal chess, că nu prea place. Normal, ce? Oh. Oh my god, am primit. Și cască de diamond. Și chestplate de diamond. Băi, am aproape sfut în diamond. Uite-o cu mine din prima la mine pe insulă. Uite, bă! Băi, mori din primul. Păi da, dacă vin toți la mine pe insulă, uite tu și tu stai ca un bulangiu. Tu nu stai pe insula ta. Ia. Taci. Prostul ăla fără cască m-a omorât pe mine. Da, prostul ăla, că îi trage cu arcul. Că îi tragi cu arcul în tine. Bă, nu. Ți arată timp, bă, bă. Ți arată timp, bă, fă-i, bă, lasă-l să facă timp, bă. Bă, nu fi gay. Ia, fii atent. Stai. Bă, ăla trage mine. Bine, mă, nene, mă. Bă, deci... Atât să stau după ăsta să... Ia să văd ce-mi faci. Bă! Ce vrei? Ăsta trage în mine, ce nu spui nimic. Păi de ce a spune? What? Bă, lasă, bă, fac timp cu el, nu... Du-te, bă, odată și fă timp cu el, nu fi gay. Agate, bă, ăla de timp, prostule. Agate, bă, timpul, prostule, nu mai fă figuri. Timp. Hai, bă, că nu face nimic. Du-te, bă, la el, ești prost. Hai, du-te, bă, de aici, bă. E clar, m-am omorât. M-am omorât. Hai, dă pe mapa 10.
Bă, hai da bă, votează basic chest, bă. Vine, puti. Bă, votează basic chest. Hai că să facem team acum. Bă, dar votează basic chest. Nu, bă, nu, pe basic chest, că nu fac timp cu tine așa. Bă, dar hai să facem team acum. Bă, votează pentru basic chest, nu căcatul ăla. Bă, votează odată. Am votat pe OP. Bă, votează basic chest. Bă, bine, am votat basic. Așa, frate. Acum, hai să facem team. Bine. Păi am făcut timp cu ai votat basic chest. Irap Hahel. Hai pe basic. Nu pe. Bun, basic chest, în sfârșit. Am o sabie de stone. Ba, unde mă duc eu? Mi-am ultimul gen și am plecat. Acum, nu știu de merg, dar merg. Tu ești în mijloc? Nu, da, cred că mă duc. What the fuck? Are hack! Are hack, mă? Unul are hack. Bă, dar unde sunt? Crostul ăla te-a omorât? Crostul ăla te-a omorât? Acum mă bag pe el. What the fuck, Bă, de ce nu mai murea? Ești, mă, că ăsta plin. Meci o să plin de hacker. Hai pe mapa 2. Care? Mapa 2! Bă, n-ai intrat așa-i? Mapa 10. Hai, Mapa 10. Trebuie pe mapa 10 și prost. Așa. Votează basic chest. Tu filmezi. Muzică de fundal. Nici o muzică de fundal. Hai, du-te atât dincolo. Nici îmi trage de timp, eu ți bag. Nu ai mai vizionat. Nu. Toți, vezi bă că toți au votat pentru basic chest. Bă, dar tu... Stai, tu când închizi filmarea? Bă, mai joc. A? Așteaptă. Cam cât ai filmat? Nu știu, dar iteme n-am. 14 minute, papa.